De ce e important să învățăm? De ce e important să învățăm? De ce? Pentru că să învățăm bine. Mai tare. Pentru că mergem mai bine. Învățăm. Așa. Eu m-am gândit să tragem niște întrebări. Fiecare are câte o întrebare, da? Așa. Primul luăm pe Avram, da? Și hai să vedem. Întrebare. Dacă tu știi că mâine la școală e lucrare, înveți sau te joci? Ce-ți place? Să te joci sau să înveți? Joc. Se joacă, da? Deci nu prea îl interesează să învețe. Flaviana, ce avem la tine? Dacă prietenul tău a luat o notă mai mare decât a ta, te superi? Nu. Nu? Nu. Ok. Cred că am învățat când trebuie. Ai învățat cât trebuie? Da. Da? Da. Super! Dacă ai pe șeful în casă, ai învățat mai mult pentru că ești un lider. Deci, da, tu ești șef acasă, n-ai clasă bine. Deci, dacă tu vrei șeful clasei, înveți pentru că vrei să fii primul sau înveți pentru tine? Înveți pentru primul. Înveți pentru primul. Da. Hai să vedem la Dumitru. Dacă tu ai notă mică, ești supărat? Da sau nu? Da. Da? Te supăr? Perfect! Hai să vedem. Ei, citește tu. Dacă șeful a zis o fișă pentru că nu crește pentru acasă. Atenție! Pe Roberto l-am întrebat așa. Îți place matematică, română, istorie, informatică pentru că nu sunt teme pentru acasă? Cine îți place? Îmi place să Care? matematică. Că nu ai teme? Teme. Îți place să faci teme pentru acasă? Ok. Hai să vedem. Când vii ziua de luni te bucuri că mergi din nou la școală? Când vine luni, ești bucuros că vii la școală? Da. Sau vrei să rămâi acasă să dormi? Da. A? Nu. Când vine luni, vrei să vii la școală sau vrei să rămâi acasă să dormi? Vreau să rămân la școală să învăț. Tu vrei să vii la școală? Perfect. Tu, dacă vrei să fii primul, vrei ajutor de la profesori? Da. Da? Ok. Hai să vedem așa. Îl întreabă așa. Dacă tu, sau asta e întrebare pentru toți. Dacă mama, tata spune promit cadou, dacă tu iei note mai bune, înveți? Da. Da. Deci, cadou este important pentru voi? Da. Dacă multe cadouri învățați mai mult? Da. Da? Bun. Aici avem o poveste, da? Hai să vedem. Cum citim? Ia citește modelul. Povestea ei lui de împărace nu lumea să înveți. Avem povestea unui copil de împărat care
mai mult a fost un împărat dur, rău, care avea o împărăție, deci o casă, care se numea Împărăția oamenilor care nu știau carte. Acasă la împărat nimeni nu știa școală. Deci nimeni nu știa să citească decât oamenii importanți care îl ajutau pe împărat să hotărască ce este mai bine. Putem să-l ajutăm pe băiatul de împărat ca să învețe. Bine. Să fie prieten? Da. Cu tine? Și tu îi spui, hai te rog frumos să învățăm împreună? Pentru că noi toți trebuie să învățăm și să ținem minte cartea și să vă ascultăm pe dumneavoastră. Sunteți mai bine. Să înveți mai bine. De ce este important să înveți mai bine? Hai să scriem. Să